Știți de discuția cu Racoș, care ieri am vorbit cu aseară, am vorbit cu Maruș. Nu era referitor la noi, la Racoș, fratele nostru. Ăla nu pleacă pe nicio fentă. Auzi, trimite lumea filmări cu mine când eram eu cu Costela, lucram cu lume și ce că cățeluș de la Clejean era și el aici, nu-l văd pe nicăieri. Dar că vezi câte mesaje am la spam acolo, nebunești. Să-ți trăiască fata, mersi, mă. Să te bucure Dumnezeu de ea, să-ți trăiască regina. Mersi frumos. Flori, intră pe la mine că nu ești blocat. Flori Blazlianca. La mulți ani pentru fratele tău, Mircea Nebunu. Nu știam cine ești. Din lume vă pup de la bufte. Emblemele României, Mircea Șevali. Nu e niciun Lucian încă. Bă, cum îți spunea pe Bigo, că am uitat? Ce? Lui Flori Brazlian, că am uitat cum îi spunea pe Bigo ăla acolo. Doamne, cât de nebun jurea pe toți să moară fata. E fake. Dați-l safta, safta, toți urmărire să vă trăiască copiii. Dar pe intre să spună de Morena când avea hemoroizi la cur și băga spray-ul în ea. Auziți, bă, fraților, bă, nu e posibil așa ceva. Indian, că vreau vă... Pe care Facebook să mă uit? Hei, ce faceți? Bună seara! Bună, bună! Piticule, ce faci? Bine facem. Am fost dușmană. Auzi? Ce-ai făcut? Ai vrut să ne zici ceva sau ce? Poftim? Ai vrut să ne zici ceva? Nu. Să ne zici ceva? Și atunci de ce ai intrat? De ce ai dat accept? Auzi, tu de ce ai intrat? Am întrebat. Am văzut că ai mulți urmăritori și am zis să, cine știe, poate mai intră și pe la mine lumea. Am înțeles, credeam că vrei să-l înjuri pe Costeluș. Cine-i Costeluș? Cine-i Costeluș? Cine-i Costeluș? A zis și ea bine să moară prime. Un lăchit care m-a sifonat și m-a băgat la pușcărie. Ăsta-i Costeluș. Un fraier. Să-i fie rușine. Să-i fie rușine. Da, mă. Bravo, mă, să fie rușine. Dacă e la mine... De rușine și de căcat să fie, Costeluș. Urât cu prăduială. Păi foarte normal cu prăduială. O fac... De unde ești? De unde ești? În București sunt, acum. De la Franța, din Focșani. A, deci de la Focșani. Dacă o fată de la Focșani spune că e urât cu prăduiala, uitați-vă și voi. A, păi stai așa, cum ar veni ce are Focșani? Păi, cum ar veni o fată de la Focșani și spune e urât cu prăduiala, nu din București. Dar nu contează de unde ești. Atâta timp... Cât vezi unele chestii de astea care... Vorba aia, nu? E bine, sifonul gen se bea, să faci spriț cu el, nu să normal. Ciripești. Bravo. Și urâtă, eu mi-am spus punctul meu de vedere. Dacă mă pun în patru, Mutule, n-am intrat să fac meciuri, că nu mi-e foame, nu vreau cadouri de astea. Am intrat de plictiseală, că m-am plictisit. Nu face omul meciuri, nici eu nu vreau meciuri, eu nu fac meciuri. Să moară copilul Crist și pe abur nu cea la patic, dar nu ești prăduitor pe bune, Costele. Uite, ăsta e la pușcărie. Ăsta e fratele meu și e la pușcărie. Îl vezi? Știu pe piticul, mă jucam cu el asta iarnă. Așa a vrut să mă bage și pe mine Costeluș de la Clejean. Costeluș de la Clejean, care a fost lăchit și care e prăduitor. Știam de unde eu știu. Stai mă așa puțin, că ne și cântă Larisa.
Bogdi Bogdan, te pun. Păi, nu mai știam de unde știu, mă uitam să spunem de unde știu, nu știam. Să rămână, ce faci mâncați? Eu nu știu, mi-e cred că din cauza asta nu m-ai cunoscut. Păi de-aia am intrat, că am văzut că ești și tu. Da, ce faci? Okay. Ce să fac, bine, am fost la o zi de naștere a unei prietene. Viața mea sunt tigru, te pup, te pup, băi Bogdan. Bogdi, ce faci, Bogdan? Bine. Voi? Dani, te pup. Marian, spăitor, liberare cum e tu. Și mă liberez acum, mă, mai am puțin. Ce naiba să fac? Dar ce ai făcut că m-ai scos de la follow? Și pe mine și pe nevastă mea. N-are cum. Auzi, ea nu știe. Bă, dar, păi, nu mai te-am luat follow. Păi de-aia nici nu... Poate te-a scos altcineva. Să moriam nevastă. Când făceam noi live-uri și alea. Posibil. Hai că dau acum. Dacă îți dau urmărirea. Haide că avem de vorbit aici, trebuie să înjurăm să facem treburile noastre. Da, lasă-o puțin, lasă-o puțin. Lasă-o puțin. Fă și tu să străiască ce iubești pentru fratele meu, pentru Vali Nebunul și pentru fata lui o melodie. Ea a cântat la bursuc la ăștia, viața mea, știe să cânte frumos. Ai fost la nașul lui fratele meu la bursuc? Păi n-ai și tu o fată, iau-ți, pentru fetele voastre și pentru fata lui Piticu și a lui Vali și pentru toți care aveți fete, să vă trăiască. Păi de unde știi că am fată? Păi nu i-am spus, păi, mă, viața. Mai devreme a zis Piticu, nu ești cu noi, unde ești? Ce faci? Ca fetița mea nu-i alta pe fața pământului. Mă uit la ea și mă văd pe mine la vârsta ei. Să-mi dai, Doamne, sănătate, să-i fac doar poftele toate. Cam și eu pe cineva care-i slăbiciunea mea, fata mea, puterea mea. Aș pleca undeva să uit de toată lumea rea, că m-am săturat de lumea asta rea. Și auzi. Dar dacă voi pleca, cine ar mai avea milă de fata mea? Dar dacă voi pleca, cine ar mai avea milă de fata mea? Fata mea, fata mea, fata mea, tu ești slăbiciunea mea. Fata mea, fata mea, fata mea, tu ești fericirea mea. Fata mea, fata mea, fata mea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, fata mea, o să-ți dau și zilele. Să vă trăiască copiii la toată lumea. Mulțumim frumos. Când foarte frumos, intrați voi, fraților, și dați farul la fata asta aici. Dați-i, vă mulțumesc, fata, trandafirul. Dați-i toți cadouri. Știi ce a făcut asta, Ian? Eu nu știam că...